Camelia Șucu. Ne aflăm pe platforma online ODA. E o platformă nouă și îți mulțumesc că ai venit aici. Îmi dau seama că ești un semn de încurajare pentru ce încerc eu să fac pe partea asta de susținere și promovare a designului în România. Însă noi ne-am întâlnit aici pentru o discuție ca între prietene, te știu de foarte mulți ani și mi-aș permite mai întâi să te descriu eu, după care o să te las pe tine să te descrii așa cum te vezi tu. Cum te văd eu, ești o femeie de afaceri de mare succes, ești o fiică minunată, o mamă excepțională, o bunică foarte cool. Ești o mare susținătoare și un suflet extraordinar pe tot ce înseamnă acte de caritate, de voluntariat și o faci de multe ori incognito și asta spune foarte multe despre tine. Și pe lângă toate acestea ai o bucurie de a trăi și o bunătate pe care eu aș aduce-o la 90 și un pic la sută. Sunt foarte puțini oameni ca tine care sunt atât de buni, de calzi, de fără o altă agendă în spate atunci când ajuți. Și îți mulțumesc mult pentru că ești în viața mea și pentru că datorită ție am reușit să punem acolo un pic, o mică bucățică de cărămidă în construirea... Am făcut multe. În construirea acestui domeniu legat de designul de interior. Cum te-ai descrie tu? O femeie cu multă dorință de a face lucruri, foarte voluntară, întotdeauna cu multă energie, că asta m-a ținut în, cum ai spus tu, tot timpul veselă și cu dorință de a face altele. Idei multe, foarte neliniștită, deși par calmă, dar sunt foarte neliniștită pentru că îmi zbârnie în minte ce trebuie să fac, cum să fac, ce fac anul viitor, ce fac peste 2 ani, peste 3 ani, că la mine lucrurile trebuie să fie foarte peste mulți ani. Într-adevăr, da, sunt convinsă că sunt o fiică bună, că îmi spune mama și îmi spunea tata tot timpul. O mamă ca o cloșcă, îmi place să-i țin așa mult aproape și bunică, da, o bunică super cool. Pentru 3 nepoți. Pentru 3 nepoți care, dacă mai aveam nevoie de energie din când în când, să știi că mi-o dau ei. Dorința mea pentru bucuria mea față de frumos și dorința mea de a transmite mai departe această bucurie de a te înconjura de frumos, am avut-o, cred că, din totdeauna, chiar dinainte de a ști că o să mă ocup de tot ce înseamnă obiecte de interior, de design sau de casă sau nici nu știam ce este acela design când mie îmi plăcea să îmi umplu casa de flori, fiind pe vremea în 87-88 singurele elemente decorative pe care mi le puteam permite și care existau în acea vreme. Mă ține mult în viață această bucurie față de frumos și... Pe care l-ai derivat în toate aspectele vieții tale și în toate afacerile până la urmă. Exact. Citeam într-un interviu că ai asociat cumva inclusiv acest business, nu mai e nou, că l-ai început de ceva timp, cu agricultura și ai spus agricultura este design. Da, păi este, pentru că gândește-te la designul de obiect, pleci de la ceva foarte brut, da? Și aduci la forma funcțională și minunată care să poată folosi omul. La fel și tot ce se întâmplă în agricultură în țara noastră. Doar că
Partea brută e foarte încăpățânată și se lasă modelată mai greu în agricultură decât în design. Da, întotdeauna, dar cumva în tot ceea ce am gândit ca idee și în ceea ce am vrut să pun în practică și unele mi-au reușit, altele nu mi-au reușit, am vrut să primeze a face bine față de om. De-aia m-am dus la medicină, de aceea am făcut facultatea de medicină, pentru că vreau să fac bine oamenii. Și ai și profesat. Am profesat 3 ani și undeva acolo sus cineva mă iubește și m-a ajutat să-mi găsesc, chiar dacă nu în domeniu, dar să-mi găsesc calea de a face bine oamenilor prin alte Există modalități. în România, poate și pentru că așa suntem educați încă de foarte de mici, această preconcepție că în momentul în care începi o meserie trebuie să ieși la pensie din ea. Este educația conservatoare, ca să nu mai o numim comunistă, necomunistă, este o educație conservatoare, impregnată de bunicii și de părinții noștri. Să știi că se mai regăsește încă și în mulți colegi de-ai mei, care sunt la rândul lor părinți sau bunici și evoluția nu o să se facă chiar atât de ușor încât să înțelegi că undeva în viață s-ar putea să ai un drum mult mai frumos și mult mai potrivit ție decât pentru ce te-ai pregătit. Plus că pentru anii aceia de facultate sau anii aceia de școală sau pentru ce te-ai pregătit, nu sunt ani irosiți, că mulți consideră că dacă te-ai dus la drept, trebuie să profesi, să fii avocat. Acei ani sunt ani absolut minunați pentru că îți deschid neuronii și îți ordonează gândirea. Pentru mine, eu mă simt de multe ori în businessurile pe care le fac ca un chirurg, știi, în fața pacientului care trebuie să... Care era specialitatea ta? Ce mi-ar fi plăcut? Chirurgie mi-ar fi plăcut să fac. Și începusem să înclin mult către chirurgie pediatrică. Îmi plăceau mult și îmi plac foarte mult copiii. Și atunci, știi, când ai un pacient, tu trebuie să iei o decizie și să dai un diagnostic și să iei o decizie foarte corectă și în scurt timp, în același timp. Iar pentru asta ai nevoie ca sertărașele tale să fie pline de informații și să știi să le accesezi foarte, foarte repede. Asta eu așa simt, că pentru asta m-a pregătit. Tu ești dovada faptului că te poți reinventa oricând, la orice vârstă, în orice moment al vieții, indiferent de calea pe care te-a pus viața la un moment dat, trebuie să încerci să faci altceva sau să o iei de la capăt. De câte ori ai luat-o de la capăt? Păi, odată când am spus că merg pe drumul mobilei și las medicina, apoi în 2004, când am vândut părțile sociale din primul meu proiect de business MobExpert. Și ai devenit în clipa aia cea mai bogată femeie din România. Da. Asta cu bogăția... E o discuție separată. Asta cu bogăția materială este... pe mine personal nu mă caracterizează, dar a fost un titlu care au considerat probabil cei din presă că va vinde și m-au etichetat așa. Pentru relația mea cu banul e o relație tot de design. Mie îmi place că banul mă ajută să pot să-mi implementez proiectele la care visez sau să fac bine oamenilor sau să ajut sau poate primul lucru să-mi asigur confortul acela care îmi place mie, un anumit tip de confort. Poate confortul pentru unii înseamnă, nu știu,
să-și iau un avion privat. Pentru mine confortul este să mă duc o săptămână undeva departe de lume. Poate să fie și la Corbu, adică nu trebuie neapărat să zbor cu multe avioane, pot să mă duc, dar să fie liniște. Da? E un lux pe care ți-l permiți pentru că tu ai muncit pentru banii ăștia. Am muncit pentru banii aceștia, dar atunci când crești și ai succes și bineînțeles că lucrul acesta se vede și în conturi, este absolut necesar să te întrebi, eu am evoluat, cum sunt eu acum față de mai, da? Și evoluția aceea să însemne ceva care să te poată face pe tine să fii extraordinar de asumat. Eu așa mi-am dat seama că am evoluat, că spiritual trebuie să înveți să evoluezi, când mi-am asumat și bunele și relele și am fost la fel de dreaptă și nu m-am făcut ghiocel pentru că, nu știu, mi s-au întâmplat nu știu grele. ce lucruri, da. Am mai luat-o de la capăt pentru că am avut criză financiară și era Cât de mult te afecta pe tine criza aceea? Foarte mult. Vorbim de criza din 2009. Din 2009, da, foarte mult, pentru că piața imobiliară unde tu investisești. Da, și nu numai, dar trăgea după sine și partea de mobilă pe care eu o comercializam. Eu sunt și un om de business destul de corect, adică dacă eu am zis că îți vând și asta este ceea ce îți vând, calitate, funcționalitate și design, apoi nu mă pot duce să-ți iau lucruri de 100 de lei și să ți le vând cu 1000 pentru că nu pot. Deci pur și simplu nu pot. Și atunci am pierdut. Da, pentru că am vrut să țin aceeași etichetă și să țin și business-ul și să nu-l afectez. Da, am investit din banii mei personali, care s-au pierdut, da, dacă e să zici, să numești așa. Dar pe termen lung nu pierzi, pentru că pe termen lung nimic din ce ți se întâmplă. Am văzut că oameni care sunt, pe care eu îi admir foarte mult și oameni de business care au făcut același lucru care l-am făcut și eu și pe termen lung tot așa. Ei n-au pierdut, au câștigat. Repet, că noi ne știm de mulți ani, de foarte mulți ani, câștigurile nu înseamnă numai câștiguri materiale. Banii sunt elementul, sunt acel produs și acel element care pe tine te ajută să-ți împlinești ceea ce tu dorești, de la confort până la a ajuta oameni, da? Dar nu este un țel. Bine, cineva care nu i are în acest moment și te ascultă, o să zic, e ușor de spus când îi ai. Da, bine. Tu ce recomandare ai pentru cei care încă nu au bani? Cum se fac banii? Banii se fac în primul rând muncind. Da, și fiind responsabil. Trezindu-te la ce oră te trezești dimineața? Azi m-am trezit la 6 fără 10. Cam așa, între 6 și jumătate mă trezesc, pentru că la mine, eu sunt om de dimineață. Bine, mă culc foarte târziu, foarte devreme, 11-12 este, dar mi-ajung, 6-7 ore mi-ajung de dormit. Dar am momente când nici noaptea nu dorm. Adică, știi, te gândești cum să lucrurile la cale. Da, pentru că nu există foarte multă relaxare în muncă. Nu există. Există câteva zile, există acea vacanță care poți să zici că da, te rupi și nici în vacanță total, dar cine se întreabă cum se câștigă banii, ăsta este singurul meu răspuns. Prin muncă și nu neapărat dacă nu vrei să-ți investești banii tăi sau nu vrei să devii antreprenor, asta nu înseamnă că nu poți să câștigi bani sau nu poți să ai inițiativă la locul tău de muncă și să devii un foarte bun intraprenor. Pentru că
spun, foarte mulți m-au întrebat, dom'le, dar ce să fac, că eu nu am avut pornirea, n-am avut norocul să pornesc atunci. Nici eu n-am avut norocul să știu ce știe Daniel Dineș. N-am știut nici, deci aș fi dat orice să înțeleg ce face acolo, că eu nici acum nu înțeleg, da? Dar asta este, fiecare cu calitatea lui, abilitatea lui și cu capacitatea lui. Și nu înseamnă că dacă urmărim, exact ceea ce îți spuneam, dacă nu urmărim mai cât are, ce bani are ăla și ăla și ăla sau ce a făcut, apoi s-ar putea să te descurajezi din start. Richard Branson spunea într-un dintre interviurile lui, spunea că dacă te-a pus să faci business pentru bani, mai bine nu te apuci. Da? Pentru că este țelul greșit. Dacă te-a pus să faci business pentru că vrei să construiești și pentru că crezi în ceea ce faci, atunci banii vor veni. Bun, și aici vin alții, păi da, dar cum să construiești un business fără bani? Nu e adevărat. Sunt așa de multe povești și în care nu ai nevoie de foarte, foarte mulți bani ca să începi să faci ceva. Trebuie să crezi. Că tot l-am menționat pe Daniel Dineș, pe voi știți câți ani a crezut el în proiectul lui până când a bubuit? O grămadă. Și nu o știu din povești, o știu pentru de altă parte, știi că eu lucrez cu adolescenții într-un proiect din acesta în care încerc să povestesc cu ei despre Design Your Life, despre designul în toate aspectele vieții. Și la un moment dat, anul trecut, fix pe vremea aceasta, i-am întrebat, am avut niște invitați pe Ștefan Iancu, care este actor premiat, Gopo și destul de cunoscut, este un puști foarte talentat, și pe Kira Hagi, care este și ea actriță și perspectivele lor diferite, unul care a fost plecat la o școală afară și celălalt care voia să se ducă să încerce universul din afara țării. Și copiii aceștia, erau 30 de copii de la un liceu din București, au fost întrebați de unul dintre ei, nu mai știu care, unde se văd peste 5 ani. Și deși foarte deștepți, eu am lucrat cu ei și erau de o inteligență ieșită din comun, au răspuns cu toții, eu în 5 ani mă văd distrându-mă în apartamentul meu, în casa mea, cu prietenii mei. Deja se vedeau, ei fiind adolescenți, da, deci în liceu, se vedeau cumva în perspectivă, relaxându-se deja. Dar să știi că din păcate este acolo un ceva care încă nu l-am descoperit. Eu am încercat să-i încurajez pe mileniali, pentru că ăștia sunt primii noștri clienți de viitor, și îi văd cum sunt la muncă. Unii sunt foarte dedicați, dar ghiși de ce? Sunt foarte dedicați că ei vor să devină milionari în 2 ani de zile și pe aia gata. Da. Da. Milioanele alea, meleoanele acelea se duc și am încercat să-i învăț să gândească altfel, să se vadă peste 5 ani cu o construcție, cu ceva construit de ei, nu mă refer real estate, cu o construcție, au unei idei, ca atunci când se uită în spate să vadă ce frumos au construit. Și le asigură un confort pe care ei și l-au dorit. Din nou, dacă e să ne sincer, dacă e să întrebi pe foarte mulți care este confortul fiecăruia, și mă refer la oameni care le place frumosul și bucuria și designul, și nu să găsești că au nevoie de foarte mulți bani pe lună ca să poată să-și ofere acel confort. Și atunci eu întreb de ce trebuie neapărat să-i strângi, da? Să te vezi într-un apartament foarte frumos, ăsta e un proiect realizat, mobilat, foarte frumos, ăsta este un proiect foarte bine realizat, și după aia peste 5 ani ce faci? Nu știu, ce faci? După aceea ce faci cu viața ta, cu timpul tău? Unde te vezi? Adică
nu știu. Trebuie să te duci dincolo de 5 ani de fiecare dată, cu încă 5 ani, Stăteam cu încă să mă 5 ani. gândesc în pandemie, ca foarte mulți dintre noi, am avut mai mult timp să citesc și am tot citit și am tot ascultat tot felul de conferințe și m-am amuzat că mă gândeam, zic, pandemia asta, zic, mi-am citit acum, eu ce o să fac? Zic, când ieșim din pandemie, zic, o să am 56 de ani, zic, ce fac acum? De la 56 de ani, ok, poate nu mai am aceeași forță, nu mai am aceeași energie, iar eu nu pot să vă spun câte idei și ce aș vrea să mai fac. Bineînțeles, că pe ce crezi că mi-au căzut ochii? Că pe povestea lui americanului care a făcut Kentucky, dacă mi-aduc aminte, Kentucky Fried Chicken, care, KFC. ghiciți, KFC-ul, care, ghiciți, după 55 de ani. A început afacerea. Da. După ce a fost respins de vreo 1000 de ori. Exact, da, știi? Așa că nu trebuie să ne punem noi singuri bariere. Și una dintre bariere este, gata, la peste 5 ani mă retrag. Când am fost la un moment dat la facultatea la ASE, mult timp, și întrebam pe studenții de la marketing, bine, ok, și voi ce ați vrea să faceți? Toți vreau să fie directori. Toți. Deci toți erau directori. Bine, ca să ajungi director, zic, cum te-ai gândit? Un director să aibă salariu mare, să aibă mașină și timpul lui. Ok, și zic, și cine muncește? Ca să știu și eu, că zic, da. Din cauza acestor mentalități, să știi că de multe ori eu, personal, a trebuit să fac eu munca altuia, pe care îl munceam, pe care îl plăteam. Și nu venea să cred. Și de ce? Pentru că eu țin la business-ul meu și eu trebuia să-l văd că merge înainte și că merge bine. Și mă trezeam și zic, dar tu nu ești sănătoasă. Tu faci strategia de marketing când tu plătești o grămadă de bani, tu faci strategia de vânzări când tu plătești pe cineva. Știi? Adică, din nou, trebuie să-ți placă enorm ceea ce faci, pentru că acea nu vreau pasiune... mă tot gândesc și de fiecare dată spun asta, nu vreau să sune ca un compliment ăsta exagerat, dar dintre toți oamenii cu foarte mulți bani pe care îi știu eu, ești singura persoană și probabil de-aia am și rămas atât de aproape de care s-a gândit întotdeauna la ceea ce rămâne în urmă. Mi se pare că cea mai importantă contribuție pe care o poți aduce umanității este ceea ce lași în urmă. Și tu lași foarte multe lucruri în urmă, adică ultimul exemplu este că m-a sunat un designer acum câteva zile, pe tine nici nu te-am sunat, l-am trimis la tine în magazin pentru că făcuse niște obiecte, e vorba de Dragoș Dogaru, făcuse niște lumini, niște lămpi și mi-a spus că i-a fost atât de ușor să își expună lămpile la tine în showroom, cum nu i s-a mai întâmplat până acum, iar eu am fost atât de sigură că va fi atât de ușor, pentru că așa ești tu, îi încurajezi fără să te gândești de 2 ori, pentru că știi că asta e important. Știu, este foarte important și pentru că au nevoie de susținere, de confirmare, pentru că o minte creativă funcționează bine când e liniștită. Și atunci trebuie să creeze și mai departe, chiar dacă obiectele acelea nu le vezi neapărat vandabile imediat. Eu îi spuneam, de exemplu, acum îi trimisesem niște exemple care ar fi fost, erau niște lămpi puse într-o cutie foarte, foarte frumoasă și îmi spunea că vezi ce înseamnă sufletul de artist, știi, față de omul de business. El vedea ce am trimis eu ca niște gadgeturi și lui îi plac lămpuile, că sunt totuși obiecte de design, știi? Și eu am vrut să-i scriu, că asta era prin mesaje, am vrut să-i scriu, zic, zic, trebuie să facem și niște bani, dar l-am lăsat în pace ca să-mi zic să nu stric entuziasmul și zic, lasă că ne vedem la o cafea, zic, când terminăm în ianuarie, zic, suntem mai liniștiți și zic că îți arăt eu cum trebuie să facem în așa fel încât să ai și volum, ca să-ți asigure liniștea, că poți să-ți cumperi materia primă și să ai și obiecte de nișă care să-ți asigure profitul ăla care
de care ai oricum nevoie. Vezi ce simplu pare să ai această viziune venind de la tine, așa cum povestești tu pare atât de simplu, dar în realitate puțini oameni sunt atât de vizionari. Aș vrea să ne întoarcem un pic la copilăria ta sau la momentul tău de început, pentru că eu mi-am imaginat totdeauna cartea pe care o vei scrie tu, că va începe cu tine alergând după un tramvai, după ce tocmai ai ieșit de la not cu părul ud într-o iarnă. Nu știu de unde am păstrat această amintire, o poveste pe care ai zis-o tu la un moment dat. Așa spus, deci tu ai făcut și sport. Am făcut în not. Părinții nu aveau timp de noi când veneau de la servici, dar nu vreau să ne întărească imunitatea, vreau să vadă că creștem mai frumos și pe mine și pe sora mea ne-au dat la not. Eram mică, nici nu mai știu câți ani aveam, eram la școala generală și plecam de la școală, vara făceam antrenamentele la Dinamo și iarna la Floreasca, unde e acoperită, e piscina acoperită. Și îți povestisem, cred că atunci, că mi-aduceam aminte de merdenelele pe care le mâncam la... Deci după ce făceam sute de bazine, când ne dădea doamna Cristescu 100 de alea, zici că, și bazinele alea sunt, știi? Chiar dacă te mai tragi de margine, de nu știu ce, tot sunt multe. Și terminam antrenamentul cu o burtă lipită de spate, ce n-ai văzut, că nu mâncam nimica, nu mă aștepta bunica sau mama cu semvicuțul și mă duceam să mă usuc, erau niște căști așa în care băgam capul dar plecam cu părul mai mult ud și luam autobuzul până la gară și de la gară un alt autobuz până în Militari unde stăteam și mi-aduc aminte de păr că se făceau câteodată țurțuri, așa, știi, în păr, dar nu conta. 2 merdenele le mâncam pe loc și acum mai e locul ăla acolo. Mai mănânci merdenele acum? M-am mâncat de acolo, mi-am luat, dar nu mai e același lucru. Nu mai e același lucru, știi? Zicem noi că nu mai era același lucru. Iurea, nu mai e același lucru, știi, clar. Și invariabil îmi cădeau greu, pentru că merdenele erau fierbinți, îmi cădeau greu. Nu mi-era foarte bine până acasă, dar a doua zi o luam de la capăt, tot asta mi-ar fi plăcut. Da, am avut o copilărie foarte frumoasă, liberă, foarte liberă. Cu excepția zilelor în care mă închidea mama în casă să fac, nu știu, sute de exerciții din gheba, dar asta este, trebuia să-mi deschidă neuronii și aveam... Erai bună la școală? Eram, dar nu mi-a plăcut matematica, dar nu că matematica are ceva greșit, ci pur și simplu pentru că în primele clase este foarte important dascălul. Profesorul e profesor, dascălul e dascăl. Deci acel profesor care nu știe să fie dascăl și se apropie de copii, uite, de exemplu la română, deci am fost foarte bună la română, n-am avut probleme la nimic la examene, pentru că știam cum să compun un comentariu fără să-l învăț pe de rost. Nu. Și de atunci am început să fiu creativă. Eu nici acum nu fac PowerPoint-uri sau nu fac idei principale în care... Nu, dar citeam cartea și știam să fac un comentariu pentru că ne învățase doamna Lăpușan, uite, îi țin minte și numele. Chiar era o întrebare dacă îți amintești de numele vreunui profesor care a făcut diferența. Da, doamna Lăpușan și după aceea la franceză am fost la Olimpiadă, făceam franceză și engleză în școala generală. La matematică nu se livrea că eu eram foarte competitiv. Există această teorie că avem creierul împărțit în două, analitic și creativ, și niciodată aceste părți nu sunt egale. Da. Mozart este mai... Deci, din cauza asta n-am făcut arhitectură, știi? Ok. Pentru că trebuia să deci aveam 3 în mintea mea, ori medicină, că mai mult mă împingea mama către medicină, arhitectură, care mi-ar fi plăcut mie, sau drept, că și aia eu sunt justițiară, berbecul mereu trebuie să găsească adevărul și dreptatea, dar s-a nimerit să fie până la urmă, am găsit eu scuze, că nu-mi place matematica ca să dau la așa
Nu mi-a plăcut, puteam să zic și la treapta a doua, dar la treapta a doua am luat 10 la matematică pentru că am trebuit să învăț, știi? Și atunci am învățat și am știut. Deci când vrei cu adevărat, poți. Exact asta scria pe caietul meu de matematică. Vreau și pot. Deci vreau și pot. Și asta este ceea ce m-a ajutat foarte mult în... Și te-a caracterizat toată viața. Și m-a mai caracterizat, mi-a plăcut, lui mama îi place foarte mult să citească și nu exista carte din biblioteca aia să nu o citesc și eu. Eu de multe ori o furam, știi, și se supăra că o lăsam desfăcută, știi tu, așa. Da. Și eram pe aripile vântului și a fost una dintre cărțile care îmi plăceau mie, pentru că... Ți-au creat o imagine a romantismului pe care ai căutat-o ulterior în viață? Probabil și asta, dar și a determinării. Și mâine e o zi, știi? Personajul principal, Scarlett O'Hara, era foarte determinată. Deci nu conta, cădea jos, se ridica. Exact cum mă vedeam și eu. Și cum mă văd în continuare, știi? Nu mi-a plăcut niciodată să plâng sau să mi se plângă de milă, deci niciodată, sau să las impresia că sunt căzută, știi? Dar mi-am asumat momentele mai dificile și mai grele și le-am trăit. Și acele momente grele și dificile sunt experiențe din viața mea care n-au făcut altceva decât să mă facă omul care sunt acum. Și sunt convinsă că o să mai am și de acum încolo experiențe mai bune, unele mai puțin bune, care o să mă definească și mai bine, știi? Dar când ai plâns ultima oară? Când a murit tata. Acum un an. Și dacă mai vorbesc mult, plâng și acum. Îmi pare rău că am deschis subiectul. Știu că ai avut o relație foarte apropiată cu el, mă rog, cu amândoi. N-am mai plâns de mult. Adică de mult. Anul trecut, adică nu știu, deci nu exista. Deci nu exista zi să nu mă scol, să nu mă culc și plângeam. În timp m-am nu știu, parcă... a devenit parte din viața ta. Dimineața ne bem cafea împreună, ceea ce n-am reușit să o fac prea des când era el în viață. Și vorbesc mult cu el și eu cred mult în viața de după moarte și sunt convinsă că este acolo și că ne veghează și ne ajută și nu știu, mai ne ceartă când poate nu avem grijă de mama sau mai ceartă pe mama când are ea grijă de noi. Este o relație, dar când știi că nu mai este fizic lângă tine, doare foarte tare. Și atunci când brusc a fost luat de lângă noi, m-a durut foarte tare. După aceea te obișnuiești un pic să trăiești cu acest dor și îți transferi dorul de persoana fizică într-o relație mai profundă și asta m-a ajutat foarte mult. Plus că am avut mult mai multă grijă de mama pentru că era normal. Știi cum e, noi ca și copii ne luăm zborul de lângă părinți și ei trăiesc foarte, foarte mulți ani, doar ei doi. Și a fost greu și este greu. Povestește-mi o amintire frumoasă cu tatăl tău. Am foarte multe, pentru că tata... Deci nu exista ceva care să îți dorești și tata să nu știu cum le găsea, cum nu le găsea. Dar nu ne lipsea absolut nimic în casă. Stăteam într-un bloc de 10 etaje la Lujerul, în cartierul militar, acolo m-am născut și eu și sora mea, acolo am stat până m-am măritat și practic și în militari am stat și după ce m-am măritat, dar am să mă gândesc, una haioasă este când, una de suflet așa, eram în fiecare vacanță, școlile făceau tabere și m-a trimis tot așa într-o tabără la Predeal, parcă,
și îmi crăpau buzele de la frig și de la vânt, știi? Și mi-aduc aminte că eram așa, bătută, cu copiii pe acolo, chiar în gară și la un moment dat îl văd pe tata. Tata luase trenul să vină să-și vadă odorul. Nu aveau, deci ai mei au avut mașină târziu, mult, foarte târziu, și a venit cu trenul până la Predal să mă vadă și să-mi aducă o ciocolățică și să-mi dea 10 lei și avea el un tubuleț mic așa de tetraciclină, că știa el că aia face bine și îmi dădea, zice, zice, îți crapă buzele ca mie și îmi dădea cu... Da. Astea sunt așa de suflet, că în care îți spun ce pot să traduc, că a iubi pe cineva înseamnă a avea grijă de cineva. Asta este, știi? Și tu ai iubit pe cineva așa? Da, îmi iubesc copiii așa, îmi iubesc nepoții așa. Și da, și mi-am iubit și soțul foarte mult așa, pentru că am avut foarte multă grijă să nu știe de toate problemele, să nu știe, nu știu, că nu reușim să luăm autorizația, adică, da, în felul meu, așa m-am învățat. Asta faci adică, tu cu toată lumea, din câte te știu. Da, adică încerci să-i protejezi un pic, rezolvând lucrurile de una singură. Cam așa, da, că așa m-am învățat. E moștenire de familie. De familie. Și eu, odată, aveam vreo 12 ani și tocmai primisem bicicletă și fiindcă Politehnica era destul de aproape de noi, destul de aproape. Acum n-ar mai zice că e așa aproape, dar plecam cu bicicletele de la noi, de la Lujerului și ne duceam în Politehnică, că erau acolo străzile alea mai largi și era foarte, foarte cool să mergem. Bineînțeles că era în martie și s-a înnoptat mai devreme. Am venit cu bicicletele mai târziu acasă, undeva pe la ora 9 seara, deci era foarte târziu, nu târziu. Și mă aștepta consiliul parental. Da. Probabil că m-am altocase pe tata până atunci. Unde e? Ce face? Ce a făcut? Ce a pățit? Ce nu știu ce? Nu existau telefoane mobile sau... nici nu ne interesa. Nu eram în jurul blocului, că fusese să mă caute. Sora mea era liniștită acasă, că ea era mult mai mică. Și m-a luat tata la omor cu o curea de l-am alergat prin toată casa, printre... Te bătea? Singura dată a fost. A fost singura dată când am mâncat bătaie de la tata. Și l-a iertat? Doamne, normal. Mai ales după ce devii și tu părinte și vezi cum îți țâțâie inima când vezi că nu-i copilul acasă. Da, după ce... Deci, bine... Într-un fel mai mult se făcea decât dădea, după care, după ce am terminat cu cearta și cu pedeapsa, să ne așezăm la masă, că nu mâncasem nimica și nici el, săracul, nu mâncase nimica pentru că de grijă și n-am apucat să mâncăm pentru că a început cu tremurul. Era exact de 4 martie 1977 și eram cu el la masă și se auzeau geamurile și atâta mi-aduc aminte că el a spus: Eli, e cu tremur. Mama a luat-o pe sora mea, tata pe mine și am tulit-o afară, că el stăteam la etajul 1 și am coborât rapid. Și era destul de frig afară, cu picioarele goale, toată lumea era mai ca de casă, îmbrăcat așa. Eu eram într-un capoțel. Și, în fine, s-au mai liniștit lucrurile. Te-a speriat cu tremurul? Da, m-a speriat, adică și acum ai rămas. Am rămas așa, da. Mi-aduc aminte că m-am uitat așa puțin în spate, știi, să văd și gândeam cum a căzut exact biblioteca, exact peste masa unde stăteam la masă cu tata și asta, știi, și eram mică, dar îți rămân lucrurile acestea și după aia, în fine, după ce ne-am liniștit, a luat tata, atunci aveam mașină, a luat tata mașina și ne-a dus la bunica care stătea la curte undeva spre Gorjului. Ne-a strâns acolo tot familionul, pentru noi era, mamă, ce mișto, ne strângem toți și dormim pe jos, era parcă, da, și l-am auzit pe tata spunând, unde lui mama.
Eli zice, eu nu mai bag pe asta niciodată, că are spile sus. Știi? Tata avea un umor din ăsta. Deci era atât de... E hâtru, așa, știi? Dar, băi, n-ai... Așa ai scăpat tu de bătăi. Da, a zis că nu mă mai și am scăpat. Eu cred că ai pile sus. Da, știu sigur că am. Știu sigur că am și mulțumesc în fiecare zi pentru grija asta. Că e mare lucru. La Revoluție unde v-a prins? Eram pe străzi. Că eu să lipsesc de pe stradă. Când am auzit la radio, am văzut, eram acasă și era congresul ăla, mama mea, că aminte ce era, dar am văzut că e un zgomot după care s-a întrerupt imaginea și după aceea am auzit puțin la radio și am pornit spre mama și am spus lui mama și mama zice, da, zice, și noi am auzit la radio ceva ce se întâmplă și l-am sunat de la mama de la servici pe Dan și zic, hai să mergem, că și a venit, m-a luat de la fabrica Fostul de confecții. tău soț. Da, fostul meu soț. Și ne-am dus pe străzi. Am parcat mașina eram deja căsătoriți, în 89 aveam deja pe Ioana, care avea 3 ani, știi? Și ne-am dus am parcat mașina la Cismigiu și am luat-o pe jos, știi? Pe bulevard, pe lângă universitate și ne-am postat acolo la Intercontinental. Și de acolo a început toată asta. Recunosc că pe la vreo 12, când au început într-adevăr, deci atunci am văzut geamurile, cum se spar, cum intră gloanțele prin geamurile mașinilor, știi? Și am plecat acasă, am ascultat Europa Liberă aproape toată noaptea și la 6 dimineața ne-am dus din nou. Ne-am luat metroul și ne-am oprit la Unirii și am luat-o pe jos de la Unirii. Am ajuns, deci gândește-te, am ajuns la Cina. La Cina trăgeau niște tancuri, dar eu personal nu înțeleg cum au tras, unde au tras tancuri, cu ce au tras, pentru că era imposibil să nu ne nimerească. Deci era imposibil, erau foarte aproape de noi, trăgeau, dar nu știu, trăgeau în clădire, era fondul plastic, clădirea fondului plastic acolo și cam atunci s-a terminat, nu știu, ne oprisem undeva, ne luasem niște pateuri și s-a anunțat că generalul Milea s-a predat și atunci... A murit cineva dintre cunoscuți la Revoluție? Nu. N-am avut... Dar știu că după aceea au fost... Curiozitatea, normal, ne duceam tot timpul. Erau foarte, foarte mulți copii și tineri morți, pentru că era momentul în care făceam medicină legală și știu ce era la Institutul de Medico-Legal acolo și era multă suferință și durere. Da. Și a fost un moment în care poate ai vrut să te îndepărtezi un pic de zona asta și ai apucat o altă cale? Nu. Eram chiar bucuroasă că, nu știu, simțeam așa un soi de libertate care nu puteam să o definesc în ce sens. Pentru că dacă mă întreb pentru ce m-am dus în stradă, nu pot să spun că, pentru că muream, ok, nu-mi plăcea că mi-era frig iarna, nu-mi plăcea că mă spălam cu apă încălzită, dar era tot ce știam. Asta nu prea aveam termeni de comparație, știi? Doar că aș fi vrut să călătoresc mai mult, aș fi vrut să învăț mai multe, aș fi vrut să știu mai multe și să citesc altceva și nu se putea. Și atunci asta a fost ce m-a mânat către pe stradă și după aceea am primit repartițiile, că atunci în anul acela am terminat, am primit repartițiile, a fost la Victor Babeș aici în București și am început cumva treaba mea cu rezidențiatul
Dar eram foarte nemulțumită. Adică la început eram Plină de entuziasm. plină de entuziasm și cu multă energie să fac, să învăț, Da, pe de-o parte era natural și normal că nu se dă nimeni vreun pacient pe mână, dar nici doctorii n-aveau chef să te învețe ceva, știi? Și nu e ca în filme, știi, că te ia profesorul și nu. Și nici ca în școală, că în școală așa era, adică învățam, toți profesorii mergeam și eram grupele și învățam, știi? Aici nu, parcă eram ai nimănui. Ne vedeam la raportul de gardă dimineața și da. M-am mai angajat și la un dispensar, gândindu-mă că acolo să învăț mai multe lucruri, dar eram singură cook în dispensarul acela de la Domnești și de aceea am avut timp să explorez și alte, da, știi. Și partea cu mobila a venit printr-un prieten pe care îl cunoscusem atunci când mi-am mobilat casa. Că nu visasem eu la medicină că o să vând mobilă. Eu știam doar să o cumpăr atunci, în momentele acelea. Și știam că dacă mi-a plăcut, îmi plăceau foarte mult orice n-avea și altcineva. Adică nu, chiar așa nu-mi plăcea să știi, să am aceleași linii și nu-mi plăcea, trebuia să fie ceva deosebit. Și am cunoscut un domn, Octavian Tănase, care era administrator la pavilionul P de la Prototipuri. Clădirea există și acum, este unde e Nusco la parter și erau 3 etaje pline cu mobilă din toată România. Un fel de expoziție cu tot ce se făcea pentru export. În niciun caz pentru import, dar bineînțeles că atunci când odată la 6 luni sau la nu știu cât timp se schimbau și modelele și erau puse către public. Care public? Trebuia să ai pile. Trebuia să ai pile. Okay. Da. Și știu ce pile aveai. Tot acolo sus. Și dorința mea de a face lucrurile, de a rezolva. Deci mi-am pus în cap, trebuia să o rezolv și nu m-am lăsat m-am plâns la toată lumea până am găsit o doamnă care era o finuță de doamnă, mai în vârstă, care era la casa de bilete la operă, care eu mergeam des să cumpăr bilete la operă și îmi dădea cele mai bune locuri și am povestit. Și uite că nu găsesc eu pe cineva și ăla de acolo nu vrea și i-am dat și i-am dus și degeaba. Și, bun. Și zice, eu cunosc eu pe secretara directorului. Bine. Zice seama, a doua zi m-am înființat la secretara directorului. M-am dus acasă și am zis, Dan era deja plictisit, zice, dar stăm cu casa asta, zice, nu putem să cumpărăm noi, nu, eu văzusem pe aia și în fiecare zi, după ore, dacă nu în fiecare zi, măcar o dată la 2 zile, mă duceam să văd dacă mai e mobil acolo și mamă, când mai pleca. Deci tu pusese ochii pe niște diverse, mobile, da, pentru dormitor, pentru sufragerie, pentru așa și pusese. Și stăteai acasă cu casa nemobilată, pentru că așteptai momentul în care să... Da. Și, m-am dus frumos la domnul Menhart, domnul Menhart a fost și în zilele noastre, îi spun că îi mulțumesc pentru că atunci mi-a arătat că se poate, mi-a arătat ce se poate face în România, mi-a arătat că există pur și simplu oameni și mi-a arătat că există o putere mai mare decât oricine care zice pile sus, care înseamnă exprimă-ți dorința ta în univers, că universul se întoarce către dorința ta, știi? Și n-am știut atunci să definesc asta, dar anii Când ai început să crezi în asta? Care, mă rog, e o teorie, a scris cineva o carte pe subiectul ăsta. Când am început să cred în asta? După ce mi s-au mai întâmplat mai multe. Deci după ce s-au întâmplat mai multe. Pot să spun că relativ recent, nu neapărat, n-am citit cartea. Să zicem după 40 de ani? O, da. După 40 de ani, da. Dar experiența aceea mi-a adus la pachet un om care
ne-a fost alături și care ne-a învățat de unde să luăm mobilă, cum să luăm mobilă și cum să o aranjăm și făcuse foarte multe expoziții. Din păcate mi-a arătat și că de la bani se pot strica parteneriatele, dar nu i-am dat foarte multă atenție atunci, că aveam doar 20 ceva de ani și nu mă... Da? Și s-a stricat parteneriatul între cei doi și atunci am pus bazele MoboExpertului, în care am intervenit și eu, lăsându-mi meseria pentru care mă pregătisem într-un stand-by definitiv. Da, ca să zicem, să o definim Te-ai așa. ajutat însă de cunoștințele tale de-a lungul timpului. Tu ești, practic, doctorița familiei, nu? Nu mă cred, nu. Nu e nimeni în seamă, pe cuvântul meu, și sunt chiar foarte bună. Am un har așa și am un, da, pe față de, mă rog, tot ce am învățat acolo, dar nu, în continuare nu complic lucrurile, le țin cât mai simple, plus că gândirea pozitivă ajută nu numai medicul, ci și pacientul, știi? Da, nu, la mine în familie nu mai ia nimeni în seamă pe partea asta de medicină, așa că nicio problemă. Da. Aș vrea să facem un quantum leap, așa, să trecem peste perioada MoboExpert, pentru că e destul de cunoscută și previzibilă cumva ca discuție. Și tu, și să ajungem în momentul în care ai ajuns pe cont propriu, într-un nou business. Cumva și pe cont propriu și în acest business am trecut, pentru că am trecut prin etapa MoboExpert, care a durat destul de mult, din 1993 până în 2007. Da, deci au fost ceva ani. Ani în care din nou am învățat că dacă vrei poți. Ani în care am pus bazele Clasului. Clasul a fost compania care importa tot ce vindea MoboExpertul și făceam colecțiile ducându-mă la târguri de mobilă. Greu, ajungeam cu trenurile, cu astea, că stăteam mulți ani, am stat în Ibisu din gară, mâncam vurștii de la Köln sau de la Frankfurt, erau cea mai bună mâncare, deci au fost ani care au contat foarte mult în Tu ai un simț estetic impecabil și probabil aceste călătorii la târguri au fost școala ta în domeniu. Exact. Și unde ți-ai făcut contacte și conexiuni și ai cunoscut pe proprietarii de branduri cu care, cu mulți dintre ei sunt încă în foarte bune relații, nu numai de business, ci și de prietenie. Și mă bucur mult asta, pentru că îmi arată că lumea de business poate exista și curată și frumoasă, așa cum îmi place mie să fie viața în general. Nu numai cu oameni care urmăresc câștigurile imediate, ci sunt oameni care, iată, vorbesc acum, pot să-ți spun despre Pasquale Natuzzi, care este unul dintre exemplele pentru viața mea. Tu ești dealer, furnizor de Natuzzi în România de câți ani s-au făcut? 1995. Ești furnizor de foarte mult timp Natuzzi. Natuzzi pe piața din România este perceput ca un brand de lux cumva. În realitate însă nu ne-am duce atât de departe cum ne ducem cu Class Inu, de pildă, exact, unde avem branduri cu adevărat de lux. Natuzzi este acel modestie al luxului, nu? Este affordable luxury, este luxul pe care ți-l poți permite și este o combinație între designul italienesc pe care Pasquale Natuzzi l-a susținut tot timpul și acum a trecut peste granițele Italiei și susține designeri din alte țări. Avem în colecția actuală a lui Natuzzi Italia, este Nica Zupang, care este o sărbaică care promite foarte mult.
A mers în Bulgaria, vine în România, a făcut fabrică în România. Este acel vizionar care atunci când se uită în spate vede ce a construit frumos. Și care nu a făcut compromisurile, povesteai tu la un moment dat, legate de piața din China. Sau de... Da, compromisul la ce mod? El are vânzări foarte bune în China, dar nu și-a mutat toată producția din Italia, nu și-a mutat-o în China, să-și lase doar un birou în Italia și să profite de mâna de lucru foarte ieftină din China și să aducă tot ce producea în China în Europa la prețuri de dumping. Nu, el și-a păstrat eticheta, care este o etichetă curată. Bineînțeles că și pe el l-a afectat foarte tare criza din 2009. Nu neapărat a profitat de acel moment în care mâna de lucru în China era foarte, foarte ieftină. Bineînțeles că atunci a făcut și el primul pas către piața chineză, care e mare și a deschis și acolo fabrici, dar a păstrat fabrica din Italia. A fost afectat și el de criza din 2009, însă a ținut foarte mult a știut instinctiv, că este și el tot un antreprenor instinctual, a știut instinctiv că el trebuie pentru viitor, el trebuie să-și mențină oamenii lângă el, să-i plătească, pentru că oamenii cu care lucrează, da, sunt parte din comunitate, care cumpără pâine, care cumpără lapte, care întreține o brutărie, care întreține un restaurant și cei de la restaurant și de la brutărie vin și cumpără canapele. Deci este un circuit la care trebuie tot timpul să te gândești. Niciodată nu o să funcționeze pe termen lung ceva care nu se închide frumos. Încerc. Da, nu. Și el a câștigat enorm în piața americană și a ținut foarte mult la piața americană. În România, el spune că eu sunt cel mai... Știi, eu sunt singura care n-am franciză din lume. Avem, relații comerciale, dar aparte de aceasta, de relațiile comerciale simple care le avem, eu sunt ambasadoarea, a zis că eu sunt cea mai bună ambasadoare a brandului Natuzzi aici în România și de multe ori ne-am consultat. Și merge și bine, pentru că tu ești acum deschizi al câtelea showroom? Păi avem deja 2 în București, unul în Cluj și în anii următori suntem pe calea deschide în Iași, în Oradea, Craiova și Brașov. Și încă unul în București. Spuneai ce înseamnă anii următori, ca să avem așa și 2022-2023. Ok. Da. Adică ce faci tu în următorii 2 ani? Cam asta fac în următorii 2 ani. Intenționează să mărească fabrica de la Baia Mare, pentru că producția este foarte bună. Și el a fost în căutări. El e berbec ca și mine și tot timpul are idei și tot timpul în căutări. Gândiți-vă că este un bărbat la 81 de ani, care este extraordinar de activ, extraordinar de verde și are 3 dintre cei 5 copii implicați deja în companie, ceilalți 2 sunt încă la facultate și îi place foarte mult să lucreze cu echipa și îi place foarte mult fidelitatea și loialitatea. Și foarte puțin copiile. De aceea investește mult în design. Știu că și tu la un moment dat i-ai propus un designer român, i-a plăcut foarte mult obiectul făcut de el. Da, am propus mai multe. Am propus și masa lui Mihnea. A venit pandemia și n-am mai continuat, dar nu sunt închis subiectul. Nu. Am propus și covoarele fetelor de la Der Turag. Le are și el în casă, pentru că
i-au plăcut foarte, foarte mult și eu insist, adică până deci nu există până nu 2-3 obiecte semnate în România, nu se poate să nu fie și în colecția Natuzzi. Natuzzi Pasquale Junior se ocupă foarte mult de zona de design acum și de partea de dezvoltare. Și când a venit acum o lună în România, a văzut și lămpile de care vorbeam și de asta spun, nu e un subiect închis. Dezvoltarea unui brand în care crezi și care l-ai susținut și te-a susținut este, cum să spun, este foarte, foarte ușoară. Este foarte ușoară și așa am reușit să creștem și partea cealaltă, nu de business, partea de prietenie între mine și domnul Pasquale Natuzzi. Cumva mă simt, parcă fac parte și eu din familia lui și m-a făcut să mă simt foarte bine. Tu ești acum în România asociată cu Natuzzi. Da. Asta vreau să spun, că trecând prin mai multe etape și după criză a încercat să-și asigure partea de volum de care vorbeam ca să aibă cifre și cu care să poată să-și facă cash flow și partea de premium cu care să poată să-și facă profitul. Și a trecut prin Natuzzi și Italsofa, White Brand, mai multe. Natuzzi Italia este brandul Natuzzi fabricat numai în Italia, cu design italienesc și se produce la Bari, unde este o fabrică mare, vreo 10.000 de oameni, iar la Baia Mare, în Brazilia, acum și în Mexic și în China, mai multe fabrici, se produce Natuzzi Edition, care sunt modele mai vechi din Natuzzi Italia, regândite și redimensionate pentru a avea luxul accesibil. Și nu știu, ca să-ți dau un exemplu ce înseamnă lux accesibil, gândește-te că poți să găsești la Natuzzi Edition, poți să găsești o canapea de 3 locuri în stofă sau în piele la un 700-800 de euro. Deci nu este chiar... nu este... Da, e accesibil. Este foarte accesibil. Și are garanția brandului Natuzzi și n-aș putea spune că sunt... Bun, n-are designul actual, dar are tot designul italienesc în el. Iar eu, pentru că este și produs în România, parcă mă face să mă simt și mai... Da. Așa că Natuzzi Edition va fi prezent în mai multe puncte de sine stătătoare în România. Natuzzi Italia este prezent în București și probabil că o să mergem și la Iași cu Natuzzi Italia. Și avem gânduri. Unde o să fiți? În mall-uri? Nu. Showroom-uri speciale? Showroom speciale, da. Nu sunt neapărat un retailer de mall, știi? Nu știu. Nu ai publicul acolo. Da. Tu ai simțit vreodată nevoia ca fetele tale să se ocupe de business-ul tău? Da. Ai încercat? Da. Am încercat, dar nu... Ba da, Ioana lucrează cu mine. Da? Da. Mulțumesc. Mai recent? Mai recent, pentru că mulțumesc pandemiei, că... Da, Uite, cineva mulțumește pandemiei. Da. Nu. Gândește-te că Ioana a mâncat mobilă pe pâine, vindea pe balcon, făcea facturi la 3-4 ani, nu, scuze, la 6 ani făcea facturi pe balcon. Deci nu pot să spun că e străină de acest lucru. Fetele ce au terminat? Au terminat management în business, amândouă. Cristina
a fost implicată în dezvoltarea zonei de covoare la Mobexpert, dar se pare că nu s-a putut continua și nu că nu i-ar fi plăcut, i-ar fi plăcut, dar trebuie să fie ambele părți de acord și a suferit un pic atunci când da, era foarte bine pregătită, însă toată energia aceea de tinerească și-a pus-o în business-ul pentru copii, de care chiar acum sunt tare mândră. Uite, îmi dau telefonul o grămadă de oameni că, în afară de Kido Play Academy, care l-au deschis pentru copii mai mici, da? Au gândit acum în pandemie, au gândit un loc, o arenă de joacă pentru copii mai mari, chiar și pentru copii mai mari ca noi, așa. Da? Este Hype by Kido și este ce să spun, te duci acolo și... Unde e acolo? În Romexpo. Au luat o hală la Romexpo și ai, ce să spun, ai pistă de schi, ai, nu știu, traseu de cățărare, multe, te poți arunca, ai VR room-ul care este și să vezi ce treabă de arhitectă face și ea, știi, pentru că de multe ori... Pentru amenajarea spațiului. Pentru amenajarea spațiului. În amenajare spațiul sau deja deci a dat drumul cred că de 3 sau 4 săptămâni maximum, dar îmi spun oamenii, nici mă gândeam că poate că nici nu au făcut reclamă, nu au făcut nimic, știi? Da. Și împreună cu Ioana se ocupă și de un proiect rezidențial care se va întâmpla pe unul dintre terenurile pe care le-am cumpărat eu ca investiție în 2007 și o să fie un succes pentru că de partea de proiect integrat și design interior se va ocupa Ioana, care de un an de zile dezvoltă în clas această direcție. Divizia aceasta de proiecte rezidențiale, care înseamnă un turnkey, poate să fie de la parchet, gresie, faianță, până la bradul de Crăciun, sau poate să fie doar mobilare, știi? Deci Ioana asta face acum, face design de interior, nu concepte la interior, ea coordonează echipa, pentru că nu a făcut vreun curs, dar coordonează echipa și este foarte bine organizată, coordonează echipa formată din 2 arhitecți, project manager, ok, și legăturile tot ea le ține și cu serviciul de contractări și serviciul de vânzare și de lansarea comenzilor, deci și oferă soluții de la soluții integrate pentru momentul în care spațiul este la pe roșu buget și pe bugetul omului. Nu înseamnă că avem căsuțe, vile micuțe la vreo 120 de metri pătrați care sunt mobilate tot, inclusiv perdele, la vreo 27-28.000 de euro. Și avem și case foarte mari care sunt mobilate și cu bucătării de 90 ceva de mii de euro. Deci piața acum de retail, atâta timp cât retail-ul s-a mutat mult și pe online, piața de mobilă nu mai este numai o piață de retail, este o piață de servicii. Și chiar și pe online poate serviciul ți-l dă cât de ușor accesezi site-ul respectiv și cât de repede îți vine produsul sau dacă îți vine bine, cine ți-l montează. Deci și acolo sunt o parte de serviciu. Aici contează foarte mult și interacțiunea pe care o are clientul cu oamenii din magazin. Iar viitorul este nu numai al online-ului, ci al online-ului combinat cu offline-ul, mai ales în calitate și frumos, pentru că rar am întâlnit clienți care să-și dorească să-și cumpere un pat sau o canapea de pe online și să nu vrea să vină să o probeze sau să vadă dacă galbenul e galben sau nu e verde, știi? Eu am încredere în predicțiile tale. În 2008, cred, mi-ai spus așa
foarte casual, foarte la întâmplare aproape, că o să vină o criză. Iar eu nu știam ce e criză biliară, ce criză poate să fie, pentru că eram și foarte tânăr. Și s-a dovedit de fiecare dată în timpul crizei, când lucrurile cădeau în jurul nostru și simțeam inclusiv la locul de muncă cât de dezastros se întâmplă nu doar la nivel micro, dar și macro. Mi-aminteam de această predicție a ta și îți amintești Bine, că nu era acum... de o predicție venită din instinctul meu, da? Participam la multe discuții, multe conferințe și avea logică ceea ce spuneau. Tocmai și acum particip la mai multe discuții și conferințe și știu că sunt foarte mulți oameni care prevăd așa, iarăși, o cădere. Nu este o cădere. Există un anumit ciclu în care trebuie să se primenească niște lucruri. Nu trebuie să ne sperie aceste lucruri. Asta ne fac să evoluăm, pur și simplu. Criza din 2008-2009 a fost poate una dintre cele mai dificile pentru că a afectat toate zonele, și pe cei de jos și cei de mediu și partea de sus. Deci au căzut toate păturile sociale. Da. Și a durat mult. A durat destul de mult. Și era și, cred că și pentru prima oară când noi, ca și antreprenori și oameni de business, dădeam peste cu nasul de așa ceva în România după 90. Și nu eram neapărat pregătiți la școală pentru un crisis management, nici nu știam ce este acela. Acum avem mai mulți oameni pregătiți pentru asta și indiferent ce și cum se întâmplă, credeți-mă că atunci când sunt crize, întotdeauna de fapt și de drept este un pas înainte, știi? Pentru toată omenirea, știi? Eu văd piața românească că a evoluat destul de mult din punct de vedere al ceea ce facem noi de ani de zile, că din 2005 ne tot ocupăm cu a arăta omenirii că există design și în România, că există consumatori de design și în România și că există și producători de design și oameni care știu cum să pună designul într-un obiect ca să poată să vină în casa ta. Tot de la tine am învățat asta, că pentru a crește economic trebuie să consumăm ceea ce producem. Așa fac toate țările civilizate de pe această planetă și asta a fost cumva misiunea ta secundară dincolo de toate lucrurile pe care le făceai. Asta a fost unul dintre motivele pentru care am virat-o în plină criză și către agricultură și a urmat vreo 6 ani de facultate pe viu, așa, între ghilimele facultate, deci o școală din aceasta pe viu, în care mi-am dat seama că cât de mult potențial are România, dar în același timp că este foarte greu, pentru că în primul rând trebuie să lucrezi cu mentalitățile oamenilor ca să poți să schimbi. De fapt, era cam același lucru care îl învățasem și în partea de mobilă, doar că acolo a fost așa a fost la începutul valului de bine de după 90 și oamenii au vrut să vadă schimbări, să-și facă birouri, să-și cumpere altă culoare de mobilier de dormitor, știi? La partea de agricultură e mult de lucru, dar o să fie, eu așa cred în că și România. În ce punct ești acum? Sau ce s-a schimbat față de... Acum cât timp te-ai apucat? În 2011 am început drumul meu pe partea de agricultură și acum piața de gros funcționează foarte bine, doar că din punct de vedere locație va trebui mutată, va trebui schimbată și schimbat și conceptul. Din 2011 până în 2021, ce mentalități ai reușit să schimbi? Păi, dacă cea mai mare problemă era să-i convingi pe micii producători să se asocieze.
cea mai mare problemă. Bun, au mai reușit anumite lanțuri mari logistice, dar una e să lucrezi cu bani mulți și alta este să investești pas cu pas, știi? Pentru că nu știam pe cine pot să conving. Și acele cooperative de care toată lumea nu vrea să audă și nu vreau să se asocieze, au început să existe. Deci cam asta este diferența. Dintre 2011 și acum au apărut câteva cooperative, au apărut câțiva mici producători. Cei care nu credeau în asociere în vremurile acelea, acum au început să mă sune și să mă întrebe cum să facem. Am avut surpriza pe Facebook să fiu întrebată chiar de un domn zilele trecute, să spună că are niște solarii la părinții lui în Arad și că el vrea să se întoarcă în România și vrea să știe de unde să o apuce, știi? Și eu i-am spus, dacă îmi spuneți că zice, nu știm cum să facem cu distribuția. Deci cea mai mare problemă a micilor producători este distribuția. De ce? Pentru că ei nu înțeleg că prin asociere, de fapt, asta se și rezolvă. Achizițiile de semințe și de tehnologie și tot ce are nevoie pentru o roșie să crească, dacă se fac la nivel mai mare, costă mai puțin pentru fiecare. Iar distribuția, adică producția se face unitară, nu mai face unul ardei, altul, cât un pic. Unde nu e productivitate, nu e preț competitiv. Clar, punct. Dacă vrei să faci producție mică, atunci trebuie să o faci de nișă. Adică trebuie să faci bio sau, nu știu, să faci ceva care nu se prea găsește, să faci tot timpul anului. Este foarte, foarte... Încă e foarte dificil să-i convingi, dar... Ce pot să spun că este diferit față de acum câțiva ani este că interesul care era la mine și la poate câțiva și viziunea asta că România poate să producă, acum s-a multiplicat enorm. Adică sunt foarte mulți care cred în potențialul României în a produce mâncare și cred că să se întâmple. Acum, dacă o se întâmple cu alte lanțuri care nu sunt românești, să nu se supere românii, pentru că, de fapt, n-a făcut nimeni, n-au prea vrut să facă treabă și să se asocieze. Deci care este lucrul de care te lovești sau de care te lovești și ți-e cel mai greu să treci peste? Sau? Faptul că nu există o bază contractuală între o entitate și altă entitate, o entitate de distribuție. Că ei ar trebui să-și facă o firmă, o formă juridică, normal, să poată să lucreze cu tine. Și nu. Și nu vor, pentru că nu vor să-i plătească impozite la stat. Și asta, și pentru că nu vor să se asocieze cu Nea Vasile și că au mai trecut lucrurile astea, adică nu mai sunt chiar atât de pregnante. Și semnul că mă sună acum să mă întrebe dacă putem să reluăm discuțiile este minunat. Este absolut minunat. Cum e să fii antreprenor în România? N-am fost în altă parte antreprenor, deci nu știu cum e în altă țară, dar... cunoștințe e adevărat că am cunoștințe. E mai... e așa, nu știu, e mai incitant, mai... Faptul că te pune să te adaptezi tot timpul la diverse probleme ale pieții, mi se pare că te ține mereu în formă, știi? Nu e nici... Nu pot să spun că este foarte ușor, pentru că avem foarte mulți oameni cărora le plac câștigurile imediate. Și atunci se naște o concurență neloială, care nu face neapărat bine business-urilor care se vor a fi temeinic și trainic, știi? Iar în timpul crizei din 2008-2009 a fost foarte pregnantă această concurență neloială, mai ales în zona de mobilă.
se producea pe genunchi, se producea oriunde, calitatea nu conta, orice numai preț mic să fie, scrie mare, reduceri de 90%, dar de fapt nu sunt. Afli ulterior că au fost amendați cei care au anunțat asta, dar nu te mai încălzește. Nu te mai încălzește cu nimic, adică, na, știi. Acum s-au mai organizat așa lucrurile, faptul că au început să apară zone dedicate, nu neapărat în mall-uri, dar zone dedicate casei, decorațiunilor, mobilă și absolut tot ce înseamnă, e un semn bun. Chiar și producătorii din Italia sunt mult mai riguroși în drepturile pe care le dau agenților lor, pentru că chiar și agenții își făceau treaba pe cheltuiala antreprenorului român. Da, era foarte simplu, știi, să... Ce înseamnă foarte simplu? Păi, era foarte simplu ca eu să vin să fac showroom și să îți pun în evidență obiectul, să expun, eu să plătesc chirie și oameni, da? Iar ei vindeau prin firma lor de agenție. Că nu adică veneau cu clienții la tine în showroom, le arătau cum arată canapeaua, dar comisionul Da, bine, nici măcar nu veneau. Îi trimiteau direct pe clienți, știi? Pentru că nu avem nevoie de chip, că avem Facebook și Instagram. Asta nu se întâmplă și afară? Nu. Și uite-te că cu natuții nu s-a întâmplat niciodată așa ceva. Pentru că n-au agenți. Suntem o nație predispusă la asta, la înșelătorie? Acum, nu știu dacă o nație predispusă la înșelătorie, dar ne place câștigul imediat mai mult decât munca temeinică. Asta da. Te-ai gândit vreodată să emigrezi? Mă mai apuc așa. Te mai apucă? Nu mă așteptam la răspunsul ăsta. Nu să emigrez. Mă mai apuc așa să zic. Dar nu mai vreau să mai fac nimic. Nu mai vreau. Sunt om. Am și eu limitele mele. Dar nu pot, nu cred că aș putea trăi departe de țara asta și nu neapărat numai de țară, pentru că atât de tare mă doare când văd de multe ori cuvinte grele și injurii aduse țării. Țara săracă de ea n-are nicio vină. Ei avem o țară atât de frumoasă și atât de minunată, doar că... O să zici că oamenii... Sunt problema. Avem o mână de oameni care sunt o problemă. Și mai avem o problemă. Noi nu ne iubim țara. Și noi nu ne iubim noi cu noi. Noi ne dăm că suntem ospitalieri și te invităm la masă, nu știu ce, îți dăm o sarman, nu știu ce, dar a doua zi, ai văzut pe ăla? N-ai văzut cum mănâncă? Adică avem o problemă. Noi nu știm să iubim prin grijă, cum îți povesteam mai devreme, știi? Nu suntem profunzi. Păi pleacă probabil tot de la educația aia foarte de devreme. Poate acolo trebuie lucrat. Poate. Uite, eram la Cluj acum câțiva ani la un workshop cu niște studenți de la arte. Eram cu Adela Pârvu invitate acolo să vorbim cu tinerii. Și la un moment dat unul dintre ei a ridicat mâna așa și a zis: cum fac să-mi protejez obiectul? Ce obiect? Ăla pe care o să-l fac eu la un moment dat, cum pot să-l protejez? Deci el încă nu-l făcuse, dar se gândea că cineva o să-i fure. Uite, poți să-i dai un răspuns. La un moment dat am avut o mică discuție cu Pascoale Natuții, pentru că erau niște modele de canapele copiate din brandul Natuții. Eu eram reprezentanta și cumva trebuia să-l apăr aici în România. Și i-am zis, zic ok, hai să facem un contract mult mai ferm și în care să pot. Și zic, nu sunt înregistrate la... Și mi-a zis, Camelia, eu mă bazez foarte mult pe încredere și pe încrederea pe care o am în omul cu care lucrez, cu care muncesc, cu care mă însoțesc și
aș cheltui mult mai mulți bani pe aceste înregistrări și pe Energia. și pe avocați. Iar banii aia prefer să investesc în alți tineri, în alți oameni care au idei să creeze alte modele. Așa că asta poți să-i spui și tu, Beata. Mama, dacă tu ești tare și tu ce vrei să faci? Numai un obiect? Dacă ești destul de puternic, vei face un obiect care, chiar dacă va fi copiat, vei fi mândru că este copiat, că tu ai mai multe idei și poți să faci altele. Asta trebuie să-i spui. Numai că eu mă referam mai mult la această atitudine și spaimă anticipată Da. că cineva o să vină și o să ne fure, pentru că asta e... Păi, da, sincer, n-auzi multă lume care zice că nu pleacă din casă, că dacă îi sparge casa, nici măcar mi-a trecut vreodată prin cap că se sparge. Nici nu știu dacă mi-a spart cineva vreodată casa, ca să-ți dai seama că nici măcar n-am băgat. Nu știu, deci mă înțelegi? Este un conservatorism din acesta care împiedică să... Da, eu cred că o schimbare de mentalitate și la capitolul ăsta. Ar trebui să avem și aici genul acesta de intervenție. Eu zic că este cazul, că intervenție. deja știi cum e, am tot avut scuze, că-s doar 10 ani, că-s doar 20, că-s doar 30. Haide, dă încolo că ne apropiem un cupaj rapid de 40 și tot nu ne schimbăm. Eram într-un juriu anul trecut în care eu, încercând să fiu așa susținătoare arhitecților, era o jurizare de design interior din România cu juriu parțial de afară și încercam să le povestesc cei de afară ne reproșau cumva că nu avem o identitate națională și că noi facem case de pe Pinterest. Și eu încercam să le iau apărarea concurenților sau cei care și-au depus proiectele acolo, arhitecților care și-au depus proiectele, spunându-le, știți că noi am avut 50 de ani de comunism, adică nu prea putem să avem o identitate și așa. Și el m-a ascultat, era un arhitect din Portugalia și la un moment dat a zis, da, știi că de 30 de ani nu mai aveți comunism, adică că tot te mai folosești de scuza asta. Voilà. Da. Că așa este. Bun. Vreau să mă întorc un pic la viața ta personală, pentru că astăzi de dimineață, înainte să ne vedem, am făcut repede un research să văd ce interviuri ai mai dat și în momentul în care am pus numele tău în Google, în afară de Camelia Șucu câți bani, următoarea întrebare era Camelia Șucu iubit. Lumea e foarte interesată. Da. Ce faci tu cu viața ta personală? Fac foarte bine, iubesc. Ești îndrăgostită în acest moment? Iubesc, nu știu dacă mai sunt îndrăgostită sau ce însemna, dar iubesc, sunt iubită. Mă bucur să aud asta. Mă bucur, am o viață foarte liniștită și n-am motive să... Nu știu, astea sunt, cum să spun, de-astea de griji din astea efectiv, care, da, ok, poate că interesează pe lume ce fac eu cu viața mea personală. Am avut ani de zile în care n-am vrut să văd pe nimeni. N-am vrut, că eu aveam treabă și când ai treabă, nu știu, nu cred că m-ar suporta cineva să vadă cum acea parte. Da. Sunt un om foarte liber și îmi place foarte mult libertatea, știi? Adică și libertatea înseamnă nu neapărat că stau singură sau trăiesc singură sau nu. Libertatea înseamnă acea ușurință cu care poți să vorbești cu oamenii. De ce? Pentru că ești asumat și să-i spui nu trebuiască să stăm și urăsc să mă porc cu mănuși. Nu mai pot. Deci mă obosește să stau să complic lucrurile când ele sunt extraordinar de simple, știi? Asta nu înseamnă că nu sunt bărbatul ideal după ce ai ieșit dintr-o perioadă Nu, n-am căutat pe nimeni. N-ai mai căutat pe nimeni, n-am dar căutat pe nimeni, eram destul de ocupată atunci să-mi
să-mi conserv ceea ce muncisem ani de zile și să ies din parteneriatul care îl făcusem în atâția ani în Mob Expert, să ies elegant și neafectat. Deci cam așa, cam asta a fost. După care am avut m-a interesat foarte mult să știu că fetele sunt bine. Cât am putut să le țin departe de a fi afectate de această etapă din viața noastră, după care m-a interesat foarte mult să mă dezvolt și asta este ceea ce am căutat imediat după aceea, nu prea m-a interesat. Mai auzeam, eram tot felul de... Eram curtată, că sunt inabordabilă, că sunt așa... Ești inabordabilă? Sunt inabordabilă de către persoanele care se simt că n-aș putea fi abordabilă și că nu pot să schimbe niște cuvinte cu mine, dar n-am deloc acest lucru. Poate că, nu știu, experiențele din viața mea și-au pus, e imposibil să nu-și pună amprenta. Am fost... Să știi că am fost destul de neplăcut așa, impresionată de foarte multe caractere din țara noastră și mi-a dat de înțeles că de multe ori oamenii nu știu să crească odată cu creșterea conturilor în bancă, din punct de vedere educație și spiritual, știi? Dar din afară? Nu. Da. Așa că, bottom line, sunt ok, sunt foarte bine. Sunt extrem de... Bun, super îndrăgostită de nepoții ăștia ai mei și sunt topită după ei și după toate nebunile pe care le scot acum. E perioada faină în care... Există vreo cremă de țalcăne pentru copii, că pentru adulți este. Deci nu-ți vine să crezi ce poți. Ce vârstă au ei acum? Păi 4, 5 ani și 10 luni și 6 ani și 2 luni. Deci cam așa, 4, 5 și 6, dar 2 fetițe, una de 4, una de 6 și băiețelul care mai are un pic și face și el 6. Se înțeleg foarte bine, se joacă tot timpul împreună și nici nu-ți poți imagina câte putem să învățăm de la ei. Mulțumesc mult, Camelia, pentru prezența ta aici, pentru susținerea pe care mi-ai acordat-o în ultimii 15 ani din viața noastră. Da. Îți mai pun o ultimă întrebare. Regrezi ceva? N-am timp. Deci chiar n-am timp să mă gândesc la ce înseamnă regretul. Cum îți spuneam și mai devreme, sunt om și eu și am și eu pornirile mele și mai vine să-mi zic așa că da, mai bine făceam asta și asta și după aceea partea cealaltă care a crescut, a evoluat din mine, îmi spune foarte clar: fără acele experiențe nu erai omul de acum, așa că n-ai nimic de regretat. Și eu mă simt bine în omul de acum care sunt. Mulțumesc foarte mult! Și eu îți mulțumesc, Ileana, și crede-mă că nu mă simt deloc lipsită de energie, mai lipsită de energie decât în 2005 când am început să punem afișe mari cu design-ul. Și știu că nu este ușor ceea ce ți-ai propus și ne-am propus și nici ce am făcut până acum, dar știu că nici tu, nici eu încă nu suntem mulțumite, că încă nu s-a terminat. Mai e loc. Păi e loc, ai văzut. Deci înseamnă că mai suntem ocupate încă cel puțin 20 de ani de acum încolo. Cel puțin, da. Mulțumesc din suflet, Cami, și sper să ne revedem curând cu mare drag, cu noile tale proiecte. Mulțumesc mult! Cu drag!